Bună ziua, dragi prieteni! Am revenit cu o scurtă pauză și avem aici șorici, avem aici cotlete, pulpe, coaste și noi mâine vom face un grătar cu sarmale, cartabuși, vom face coaste prăjite, vom face pulpe la grătar și acest șorici va fi mâncat mâine. Și vom face cartabuși, uitați, așa. Haideți să vă arăt velicorul a bunicului meu. Noua achiziție. Ce telefonul trebuie? Ia nu. Uitați ce frumos și ce elegant. Uitați, ca un hotel de vis. Imaginați-vă o cameră de la hotel cu 5 stele. Păi uitați! Mamă! Uitați! Wow! Wow! Eu de-abia astăzi am aflat că eu nu știam. Ia să închidem noi așa, blup, și gata. Încă nu s-a închis, bă. Gata. După cum v-am spus, noi mâine vom face grătar. Uitați, cu toate acestea vom face grătar. Uitați florile. Haideți să vă arăt la episodul anterior. V-ați întrebat, oare ce se aude așa? Ce se aude? Păi asta se aude. Poftiți la bord. Poftiți la bord. Vă rog. Nu se deschide. Uitați ce flori frumoase. Astea sunt preferatele mele. Astea sunt și ale mele preferate. Astea sunt niște trandafiri. Da? Și după cum vă spuneam, noi mâine vom face un grătar super mare. Uitați-vă și voi. Șorici, pulpe, coaste, sarmale, cartabuși. Uitați-vă și voi. Dacă vreți să vă alăturați alături de noi, noi vă dăm linkul din descriere. Uitați. Arată și Loganul, nu de ce arată Loganul. Noua achiziție Logan. Noua achiziție a bunicului meu, a doua achiziție.
Getty school, little for I've seen Eddie for the bill. I'll show me Eddie school, Getty school, little close I've put it up. I'll show me little lady. I've seen Eddie put it up. I'll show me Eddie. To little close. I've seen Eddie. Loris, boppity boss, boost. La revedere, să aveți un weekend bun, să vă uitați la linkul din descriere, uitați, uitați, la revedere!